mai departe, să fie sponsorizați cu bani, după aia să bage mașina la câștiguri, voi trebuie să luați bilete, să cumpărați. Deci este ca la 6 din 49, la fel ca la jocuri. Ați auzit, ca la casino, ceea ce face el. Eu așa cred, după părerea mea. Pentru că e vorba de niște bani, de niște sume de bani, tată. Și aici și-a spuneți voi mie, mai intră unele babe că îi mulțumește că a făcut ca alea. Dar omul ăla, când voi vă duceți și luați bilete și dați sume de bani, atunci cui trebuie să-i mulțumească el? Mie, că eu l-am făcut cunoscut și el a atras oamenii ca să ducă la final proiectul cu mașina și rămânându-i sume de bani. Despre ce vorbim, mă, tată? Hai să fim oameni serioși, tată. Vedeți, mă, tată. Vezi? Omul trebuie să mulțumească mie, mă, tată. Nu eu lui, tată. Oameni, trebuie să mulțumească mie, tată, că nu știa nimeni de troaca de aur. Voi ați auzit de troaca de aur? Eu n-am auzit, tată. De 6 ani de zile când sunt pe platforma de TikTok. Poate voi ați auzit, eu n-am auzit. Eu sunt de 6 ani de zile pe platforma de TikTok, 7 ani. Eu nu știu cine sunt oamenii ăștia. Înțelegeți, tată? Deci intrați pe profilul de TikTok și vedeți primul clipurile video care s-a postat cu mine. Vedeți că s-a întâlnit și cu Dorian și puneți-vă și voi punctul de vedere. Bă, de ce nu s-a întâlnit cu Dorian înainte să vină la Petișor? Oare de ce l-a căutat pe omul ăsta? De ce a venit la Pescabor? De ce n-a venit o dată cu mine la Pescabor? Că m-am dus eu. Că am plecat amândoi de la Balta, care am făcut reclamă. De ce n-am mers atunci să mă închei? Și a venit după aia, că a fost anunțat că du-te la Pescabor și fă-te cunoscut, să-ți dea oamenii follow, care Petișor 50 $100 pe live. Vezi, mă, tată. Aici voi nu vă dați seama, mă, tată, să vedeți realitatea a unor oameni. Dar ce a mai venit la Pescabor? De ce n-am mers de prima dată să mănânce? A venit după aia. Că știa că are Petișor oameni pe live. Eu nu m-aș fi dus de rușine, mă, tată, mă. Asta e cerșătorie de pe față. Deci stăm noi la o baltă, bem un Fanta, un suc, mă filmează, fac clipuri video, dau etichetare și lui și la baltă. Oamenii de la baltă este mâncă la Pescabor, el că nu vine, că nu așa. Am plecat acolo, am mâncat, am murit cu Pescabor, am avut poară de după aia am eu la TikTok. După aia a venit și el acolo. Hai, dați și voi follow la troaca de aur. Despre ce vorbim, mă, drecă, mă, tată? Fiți, mă, oameni serioși, mă, tată, voi. Fiți oameni serioși, tată. Vorbiți și voi ceea ce de vorbit, tată. Eu știu că voi sunteți în cunoștință de cauză. Nu știți platformia asta de TikTok ce beneficii poți să ai și ce profit. Eu știu, tată. Eu sunt un om foarte cu minte, foarte deștept și fiecare trebuie să-și atingă scopul, să-și umple buzunarul, tată. Vă credeți că TikTok-ul ăsta este așa cum credeți voi, că vezi, Doamne, postez clipuri, dansezi și alea. Nu e așa, tată. Înțelegeți, mă, tată? Uite, de ce nu mă sună Vlad? Vezi? Putea să mă sune. Păi el n-a mai luat legătura cu mine 2 luni de zile, mă. Doar că l-a jurat lumea. Și a vorbit urât că nu mai duce proiectul până la finalizat, când face băia și a venit odată pe ploaie. Și mi-a zis, fă un clip video și spune la oameni să nu mai mă înjure. Am făcut un clip video, lăsați-l, tată, în pace și gata, mă, tată, mă. Ce drept atâta scofală și balană. Iar în legătură... Ce dracu, mă, tata, mă. Vă văd și eu oameni serios, mă, tata, mă. Vă văd și eu oameni serios, mă, tata, mă. Ați auzit, mă, tata? Ați auzit, mă, tata? Uite, intru pe clipul video când a venit în acea seară și am făcut și clip video, așa cum mi s-a spus el, i-am dat și etichetare, dar mi se pare că l-am blocat. Cred că eu i-am blocat pe TikTok. De ce am blocat? Pentru că nu mai am încredere în oameni. Deci tu dacă vorbești de mine pe această platformă de TikTok, e numai de tine, tată. Eu te blochez, tată. Mi se pare că l-am blocat și pe Vlad și pe lui Petre. De ce? Păi, eu n-am vorbit de voi pe TikTok, îmi pare foarte rău. Și voi să vorbiți de mine pe TikTok, mi se pare un gest foarte urât, tată. Înțelegi? Rușine, tată, în partea voastră. Ați auzit, tată? Rușine, tată. Ați auzit?
Hai să vedem când a venit cu Grecia, mă. Vreau să știu dacă ți-au venit. Ați auzit, tată? Nu știu, tată. Când a venit cu Grecia, tată. Deci nu știu când a venit cu Grecia, tată. Ia să vedem. Pe care cont de TikTok am postat eu? Când a venit cu Grecia, tată. Chiar nu știu, tată, când a venit cu Grecia. Nu știu. Când a venit cu Grecia în acea seară, că am făcut clip video, tată. Ia să vedem când a venit cu Grecia. Adică nu cu Grecia. Uite aici. A plouat. A, nu aici, tată. Nu aici. În fine. Sunt două clipuri care... Na. Le-am făcut, dar nu le mai găsesc, tată. A, uite ploaia, uite. Uite, vezi? Acum 6 zile. Bă, tată, bă, și-a făcut apariția, bă, tată, bă. Vlad, de la Toaca de Aur. Noapte, vezi? Cu anumite puternice dezvoltate. Bun. Deci a venit acum 6 zile. Bun. Iată, vezi? A venit. Atunci, tată. A venit. Și a zis că după aia sâmbătă vine oamenii. La 2-3 zile. N-au mai venit, tată. La 2-3 zile. Vezi? La 2-3 zile. Deci, în mare parte... Nu sunt oameni serioși, tată. Ce să zic? Nu sunt oameni serioși. Face tata. Tot. Și hazna fac. Ia tata tuburi. Și fac tot. Bag și termopane. Instalez și ala la baie. Mă duc la primărie, bag apă și face tata tot, tata. Într-o lună de zile, imediat face tata. Și am terminat, tata. Termin, tată, fac, tată. Cât costă? 2000 de euro, da? Câte 100 milioane. Mă descurc. Ușor mă descurc. Am porcul de vânzare, am rate de vânzare, scrieți-mi în privat. Vă dă tata rate, vă dă tata porcul și termin eu, mă. Ascundiți în banca voastră, vinde tata porcul, am rate de vânzare, 30 de rate. Scriem în privat. Câte vrei să dau? Îți dă tata rate. Am porcul de vândut, fac astea și gata, mă, ce mama dracu, stau după Toaca de Aur. Că vezi, Doamne, Petrișor a ajuns să fie folosit pe această platformă de TikTok în așa fel de niște oameni care eu nu i-am cunoscut niciodată. Ai auzit, mă, tată? Lasă-mă că face tata. Mă descurc eu. Ai auzit, tată? Să duce niște oameni invidioși la el și dă un comentariu. Bun. Atâta lume de invidioasă. Fii atent. Să duce oamenii, când zice fata, uite, a zis oamenii pe TikTok și întreabă pe Albu Petre, vezi, că apartamentul al cui e al lui Petrișor. Deci tu te duci și îl întrebi pe Albu Petre că apartamentul al cui e al lui Petrișor. Bun. Și el spune da, că a zis concubina. Bă, tată, apartamentul n-a fost al meu. Uite-mă acasă la mine. Mai băvezi pe mine la apartament? Nu. Dacă la apartamentul meu mă duceam odată la o lună de zile. Aia seam. Dar nu e apartamentul meu, tată. Că am făcut și eu câteva clipuri pe TikTok să fac vizualizări. L-am promovat. S-a vândut apartamentul. Ce mai vrei, tată? Vezi? Dar oamenii se interesează pe această platformă de TikTok. Și de ce ne-ai mințit? Dar eu n-am mințit, tată. Eu am făcut reclamă la acel apartament. Și omul l-a vândut. Că a crezut că e apartamentul meu, oamenii, tată. Și s-a dat drept agenție. Și cât a cerut cu el, atât a luat. Tu ești de vină. De ce sunt de vină? De ce sunt de vină? De ce sunt de vină? Eu pot să fac ce vreau pe TikTok. Mă doare pe mine de tine. Dacă tu îți dai mie o sumă de bani și îi spui, bă, spune că mașina asta e a ta, ca să-i crească valoare, și mie îmi convine,
acea sumă de bani, da, mașina e a mea. Care e problema? Și când o vinzi, nu mai fi cu 10.000. O vinzi cu 15.000. Că oamenii vrea să o ia. Că e mașina luată de nimeni. Care-i treaba? Păi o să fac ce vreau pe această platformă. Dacă tu mi-aduci mie un cal și îmi dai 1.000 de euro, calul ăla face 7.000 de euro. Și eu îi fac reclamă, îl țin la mine. Calul mănâncă iarbă. Îi dau grăunte, îl peri, îl călăresc. Și după aia se vinde calul cu 20.000 de euro. Care e problema? Am lucrat. I-a crescut valoarea la acel cal. Despre ce vorbim? Corect, ai dreptate. Păi eu vine spui dracu pe față, mă, nu că am dreptate. Eu vine spui pe față. Înțelegi? Dacă tu mi-aduci mie un ATV-ul și spui, bă, tată, îți dau 500 de euro. ATV-ul face 1.000 de euro. Și eu dacă îi fac clipuri video, plimb cu el pe acolo, poate omul vrea să dea 2.000 de euro pe el. Și la omul ăsta mi-a rămas 1.000 de euro pus. Uite, vezi? Asta e, tată. Aplicația, negustorie, negoț. Dacă eu am luat niște rate cu 20 de lei și acum le vând cu 50 de lei, e câștigul meu. Ai auzit, tată? Așa că nu mai dați comentarii, că vă blochează, tata. Hai, mă duc să fac mâncarea. Hai să băgăm comentarii, tată. Să le dezactivăm. Na. Hai, trandafirii. Hai, 4.600 de oameni. Făceți-vă de cap. Făceți-vă audiența, na. Vezi? Ce stai tu aici să dai tu mie comentarii? Că nu stau, tată, să te blochezi. Pe această platformă. Ai ură pe mine? Ai necaz pe mine? Oare de ce? Eu n-am necaz pe nimeni pe TikTok, mă, dracu. Eu nu mă duc la oameni să-i vorbesc de rău, să le dau comentarii, că nu mă interesează pe mine de oameni, mă, tata. Ce face ăla, ce are ăla, care are ăla apartament, care are ăla mașină, care are ăla casă. Le are, poate are și el copii. Poate că a făcut pentru copii acele lucruri. Că nu le iau cu mine în mormânt. Te fute pe tine grija pe TikTok, că e apartamentul meu, că e mașina mea, care... Bă, și eu copii, mă, le rămâne și lor, mă, care-i treaba? Munciți și voi, să rămână la copiii voștri, cum muncesc eu. Păi tu ești invidios pe mine, da? De ce-ți fii invidios pe mine? Copii cât mine, tată. Ce vrei să facă copiii mei? Să ajungă pe pușcării, să fure, să sparge? Când eu pot să le cresc părinții? Ce avem, mă, ca să ne mâini dracu la cap? Sunteți invidioși? De ce sunteți invidioși? Fiți și voi oameni deștepți, tată. Păi vezi? Fiți oameni deștepți, tată, cu bunul simț. Ești invidios pe mine de ce? Că am o mașină? A? Păi de ce ești invidios pe mine, tata? Rochi, tată, Rochi. Băiatul lui tati. Hai, vă dă tata pisoi. Vă dă tata pisoi. Rochi. E prieten, Rochi. Cu pisoi. Hai să dea tata mâncare, Rochi. Nu trebuie să fii dracu invidios pe mine. De ce să fii tu invidios pe mine? Termină, tata, baia. Stai cu minte, manca ta. Ai auzit, tată? Păi da. Termină, tata. Dacă îi se blochează contul lui Vlad de la Troaca de Aur, să-l vezi după aia cum vine la petișor. Să-l promovezi iar să crească contul. Tu de ce crezi că nu mai intră pe live? Vlăduț. Să nu-ți piardă contul de TikTok. A Petre. Pe dacă ei își pierde contul de TikTok, să vezi cum vine la Petrișor. Să-i promovezi iară. Că nu mai știe lumea de ei. Băi, sunteți 2200 de oameni. Eu am pierdut 12 conturi de TikTok. Într-o zi. Și 20-25 de conturi în 6-7 ani de zile. Oamenii ăștia are cât un cont. Fiecare. Omul are 11.000, băiatul aproape 70.000. Păi dacă pierde contul de TikTok, să vezi pe la mine, pe la poartă. Să vezi cum muncești aici, de zici că... Eu sunt om cu minte, bă, tată. Eu n-am făcut rău la nimeni. Înțelegi? Da, așa, ca fapt divers. Mult v-ați bucurat de mine că am pierdut contul de TikTok. Mi-am făcut altele, tată. Înțelegi? Rochiță! Rochi, tată. Mănâncă, bă, tot? I-am pus cam multe, tată. Grăunte, i-am pus multe, tată. Mai duc din ele, tată, că i-am pus multe. Uite, vă garantez vouă că în termen de o săptămână
Dacă n-ar mai avea conturi de TikTok amândoi, să vedeți cum vine la mine. Să-i ajut să fac chiar urmăritori. Ca să mai știe lumea de ei. Înțelegi? Eu văd spui realitatea în față, tată. Eu știu foarte bine, mă, tata. Ei nu s-au gândit că poate să facă atâția urmăritori. Eu le-am spus când ai intrat în curtea mea. Tu poți să faci 100.000 de urmăritori. Nu doar atât, tată. Pentru că eu știu oamenii de ce sunt interesați pe această platformă de TikTok. Înțelegi? Eu știu foarte bine, tată, ce vreau oamenii pe TikTok. Înțelegi, tată? Te-a tata niște grăunțe la puișori. Uite, vezi? Te-a dat tata mâncat la puiule. Vezi, tata, uite ce mănâncă. Concentrate, tată. Să crească mari. Puișorii, tată. Mănâncă concentrate, tată. Așa că să le dea Dumnezeu sănătate, să aibă grijă de conturile lor și să aibă mare grijă, tată. Că asta nu țin o veniție contul ăsta de TikTok. Înțelegi? Mai sunt și oameni de ăștia care își mai dă și ei seama anumite lucruri, tata. Mă duc să-mi fac o mămăligă caldă. Așa, tată? Cu sărmănuțe, tată. Cu sărmănuțe. Faci mămăligă? Mănânci mămăligă? Aici că s-ar închide granița. Nu, pleacă de aici, pune-te la gradă lor. Nu mănâncă nimeni, ca mâncat pe popor. Ești? Cu cine vorbești, mă? Cu cine vreau. Dă să fac niște clipuri video. Că vreau să fac. Vrei să vorbești cu mama? Nu vorbesc cu măta. Dacă vrea să-i dau 2 nădite, mă, îi dau. Îi dă tata 2 nădite lui măsa. Vezi, mă, ce viață frumoasă am? Asta o fac pentru copii, mă, tată. Dă-ne cont de femei, că femei, dacă vrea tata, are cu sutele, tata. Ai auzit, tata? Ai auzit? Merge sarmali, tată. Merge sarmali. O să fac o mărie. Așa, tată. Au, Petrișoare, Petrișoare, ai dat drumul la reclame puternice, dezvoltate, ce oamenii îi dau poate. Face tata mămăliguță, cu zbântână, cu sărmăluțe, mă duc afară, am făcut baie, mănânc, mâine mă trezesc, mă duc, uț solarul, cred că mă duc mâine pe la oraș, mă tund, mă duc are cineva să-mi dea un tort să fac o reclamă, mai câteva zile face tata 44 de ani, mai vine cineva cu un tort, pe data de 27, o să fac și un grătar de cârnați, de mici. Asta e viața mea, tată. Am viață frumoasă, tată. Cerșeală. Ei, mai contează. Cerșeală, necerșeală. Ai auzit, tată? Moare rudarul de ciudă. Care rudar moare de ciudă, mă? Când ai vorbit cu mine, cu
cu rudar și ai venit pe această platformă de TikTok și ești împotriva mea, tu știi că iei bloc. Ai auzit? Nu trebuie să stai aici la mine, tată, că tata îți dă bloc, tată. Ai scris odată rudar, mâine nu mai scrii. Bloc, bloc, bloc. Nu te pune nimeni, tată, să stai aici pe TikTok. Sănătate, numai bine, tată. Auzula? Da. Hey, Chigan. Gypsy. Oh my god. Gypsy, look. You're proud like that, isn't it? Gypsy. Gypsy, rock. What's up, man? I won my last match. Let's fight together. I won my last match. Let's fight together. याचा करायचं आणि फेर तेच क्या अड़ के फेरी है तेरी गल पता नहीं चार दी रह गया तेरी हवा भी तो आए नहीं बाजे साजिश पसंद Let's go. Watch out. Let's go. I got supplies. Help! Help! Let's go. Head toward this point.
Watch out! Right on it. Watch out! So, yes. What your game, my dear? Your teammates can still please recall me. Help! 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 Get in the car. Help! Marked a location. Let's go. Please recall me. Awesome. Help. Help. No. Please recall me. Oh, before you send money through, really. I'm recalling a teammate. Thanks. Help! Help! Watch out! Yes. Collaborate. Touch.
ल गाइज के छ खबर No matter where life takes you, tap tap send makes sending money home fast. Awesome. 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 स्टोर के गयो के डढा कस्तो बनायो क्या है के डढाएछ अनि त्यहाँ चाहिँ के डढाएछ भन्छु Cinci investesc, dar nu prea am destui. Le investări unde se investește eficient, chiar și atunci când Let's fight together.
Awesome. Help! Watch out! Watch out! You don't remember. Makes sense, right? Yeah. Nah. जब तिमी नहुँदा कस्तो काटिछु क्या हिँड्न किन नसिकोस् हृदयको कुना कुना खोज्छु तिमीसँगै हुन त्यही भएर म त्यसको आवाज उठाउनै सकिनँ أردمه يعني ام جي دي تردم لغاية بكرة لكن أنا زول ما يعني ما كده أنا ديب معاه ما بعرف أردم